Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire în două variante de răspuns, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul să-ți transmită pentru următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi această citire. Și avem numărul 1, cristalul argintiu, numărul 2, cristalul albastru. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru partea profesională sau poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană sau poți să asculți ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii, să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Și începem cu numărul 1, cristalul argintiu. Hai să vedem în primul rând un mesaj din partea oracolului pentru tine. Wow, avem așa, cifra 6, foarte importantă pentru tine. Dana, da, este un nume sau inițiala D. Plină de bunăvoință, zeița Dana este mereu dispusă să te inspire și să ghideze. Ea poate fi percepută ca o prezență blândă. Dana apare înconjurată de culorile curcubeului și te susține să te eliberezi de rănile trecutului pentru a-ți reduce ego-ul la tăcere și pentru a-ți regăsi astfel pacea interioară. Deci pentru numărul 1 este despre a face pace cu trecutul, este despre un ajutor divin pe care îl primești. Simte aici că răsare un curcubeu în viața ta, ceea ce înseamnă că ieși dintr-o perioadă de furtună a vieții tale, însă ieși și despre iertare pentru numărul 1 și este și despre a face pace cu ceva din trecut. Frumos, deci ieși și despre împăcare, da? Despre liniște. Hai să vedem ce părere are oracolul astrologic pentru tine. Avem o opoziție, o confruntare. Deci pentru unii este vorba despre o confruntare pe care o aveți. Fie cu partenerul, fie este vorba despre o confruntare cu un prieten, în general cu lumea, cu oamenii din jur. Însă această confruntare este clar că e pe un sfârșit de drum. Avem casa a patra, da? Mesajul casă, familie, trecut. Hai să mai vedem încă un mesaj. Numărul 1. Au ieșit mai multe. Avem natură, planeta Mercur, zodia Gemeni, zodia Fecioară. Deci aici e un mesaj important pe care îl primești, fie dintr-un loc încărcat energetic, fie este vorba despre un mesaj de suflet care apare. În unele cazuri este vorba și despre un drum pe care îl faceți. Apoi avem zodia Gemeni și un mesaj pozitiv. Deci, pentru unii poate aveți aici legătură fie cu persoane mai tinere, fie aceste vești care apar sunt pozitive, sunt benefice. Da? Și au legătură cu o tensiune care e de ceva timp aici, simt eu să transmit. Hai să vedem ce mesaje are tarotul pentru numărul 1. Văd o perioadă de studiu, o perioadă de analiză, este o perioadă în care te concentrezi mult asupra detaliilor, ești foarte entuziasmat de un nou început, poate o nouă colaborare, poate este vorba despre un nou fel de mâncare, un nou mod de a arăta, un nou mod de a trăi. Ce mai văd aici e faptul că te afli într-un moment profund transformator al vieții tale. E ca și cum te maturizezi, e ca și cum mergi spre o nouă etapă. În unele cazuri văd și o perioadă aici în care învățați ceva, studiați ceva, parcă sunteți la început de drum într-un domeniu, dar ce mai văd aici pentru alții are legătură și cu faptul că există cineva în jur care îți studiază, da, fiecare mișcare, da, studiază fiecare aspect. Avem forța și 7 de spade. Poate are legătură și cu o persoană mai matură aici în jurul tău, care e ca și cum fie fuge de această luptă, fie este o persoană mai singuratică din fire, care evită o confruntare directă sau evită o luptă, evită o discuție. Mai vreau o carte. Avem așa, 4 de spade, primul mesaj, și regele de bâte. O conexiune foarte puternică aici văd eu cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. O invitație,
da, într-un moment de relaxare, da, sau o invitație de weekend pe care o primești. În unele cazuri poate să însemne și faptul că aici, uite, e ca și cum studiezi aici foarte mult ideea de pauză, ideea de a te odihni, de a te relaxa. Da, și avem regele de bâte. Un personaj energic, plin de viață, este o persoană care știe bine să negocieze, știe bine să-și impună punctul de vedere. E cineva care nu are stare, da? Parcă e cineva care stă și te privește, stă și te supraveghează. Mai văd aici, bineînțeles, și o hotărâre, da, pe care urmează să o iei. Este o hotărâre care fie ține de un copil, fie un suflet pereche, cineva din trecut. Dar văd aici clar și o energie a abundenței pentru unii dintre voi. Mai vreau mesaje. Regina de bâte, ok. Deci regele și regina de bâte. Un cuplu aici, da, care stă spate în spate. Un cuplu important. Totuși văd aici și ceva legat de bani. Da? Unii poate primiți o ofertă sau primiți o sumă de bani, dați bani cuiva. Și avem așa, nebunul 3 de monede, 2 de monede. Interesant. Deci o noutate plăcută aici, care fie ține de bani, fie pentru unii are legătură cu ceva nou care apare în viața ta și are legătură cu planul fizic. Unii parcă mergeți la cumpărături sau poate chiar așteptați un răspuns aici, fie legat de un examen, fie legat de un grup mai mic de oameni din care faceți parte. Da? Văd aici o regină de bâte care stă, coordonează ceva, face ceva. Dar văd, bineînțeles, și un eveniment neprevăzut care are loc și care, uite, poate avea legătură cu cineva care luptă pentru dragostea sa, cineva care luptă pentru sufletul său. Hai să vedem despre ce este vorba. Da? Parcă sunt două lumi diferite. Da. Aici văd o persoană puțin supărată în legătură cu un nou început sau în legătură cu un copil, un proiect nou. Poate să fie aici, bineînțeles, și un personaj mai tânăr care e puțin trist în jurul tău în legătură cu o dorință pe care o are. Ok, văd aici pentru unii dintre voi faptul că fie urmează să vă vină cineva în vizită, fie aici aveți o discuție importantă cu o persoană mai matură, poate să fie o femeie, cineva care ține la tine, este o femeie care a pierdut ceva la viața sa, poate să fie o femeie care cumva are sufletul deschis către tine. Dar uite, apare o veste bună. Și aici ce văd eu în 24 de ore pentru numărul 1, atenție, o bucurie neașteptată și un cadou, o eliberare, o surpriză pe care cineva ți-o face, o întâlnire surpriză pe care o poți avea, dar în unele cazuri simt eu aici că e vorba de o noutate care apare. Fie are legătură cu banii, fie are legătură cu o relație nouă, o prietenie nouă, o cunoștință nouă, dacă poate nu neapărat de dragoste, dar și cineva care poate să facă o surpriză. Avem judecata și preotul. Poate este o hotărâre importantă, fie în plan spiritual, fie este vorba despre o hotărâre importantă care are legătură cu o persoană pe care o respectați foarte mult, este o persoană undeva suspusă. Da? O persoană geloasă aici. Și uite, avem aici un ghinion, dar și un noroc. E ca și cum, pentru numărul 1, ceva se rupe în 24 de ore și apare altceva. Sau ești într-o situație care aparent pare complicată și presupune și o pierdere, presupune și un sfârșit, dar în același timp e și cu noroc. Numărul 1. Hai să vedem acest oracol, ce părere are.
Și avem o femeie matură, este o femeie puternică, poate cineva din înalta societate, este o persoană poate mai dură din fire. Și aici mai avem încă o femeie, avem regina de gheață. Da? Deci o discuție între două femei, văd aici. Poate să fie o femeie mai dură, mai rece, o persoană care lucrează cu actele sau care este extrem de rațională pe ceea ce face. Și avem așa, o nouă persoană, o nouă iubire sau o persoană necunoscută și avem bani, noroc, finanțe. Pentru numărul 1, eu cred că e o surpriză la dublu care apare pentru voi în următoarele 24 de ore și care are legătură și cu partea financiară, dar are legătură și cu dragostea. Pentru alții, cine știe, ele pot fi întrepătrunse. Și e ceva legat, uite, de o petrecere, da? O bucurie, un eveniment mare. Numărul 1, uite, iar mi-a ieșit ideea de copil. Copil, iubire, inocență, distracție. Poate discutăm și despre o persoană mai tânără sau o persoană mai imatură din punct de vedere emoțional, cineva care e sincer, e cu sufletul deschis. Și uite, dacă ești femeie, văd aici și o alegere pe care o vei avea de făcut. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și dacă ați rezonat cu mesajele, vă aștept și la numărul 2. Dacă vreți să mai vizionați, puteți să vă puneți o întrebare și să vedeți ce răspunsuri primiți pentru numărul 2. De asemenea, vă reamintesc și de aplicația de tarot și astrologie, unde vă puteți face mereu citiri gratuite, puteți să primiți și o astrogramă natală, da, care e gratuită. E gratuită până la un punct. Da? Puteți să vă faceți harta, puteți să vedeți acolo ce informații prețioase aveți. Bun. Bine ați revenit cei de la numărul 2, cei care ați ales cristalul albastru. Să vedem pentru voi, în primul rând, un mesaj de la Arhanghelul Gabriel pentru următoarele 24 de ore. Ce sfat vă dă Arhanghelul? Hai să vedem. Numărul 15, mai avem 1, 5, 51, 6, numerele importante. Ca și mesaj, imaginație creatoare benefică. Cu cât îți dezvolți mai mult imaginația creatoare benefică, cu atât mai mult îți vei putea materializa visurile. Și cu cât vei visa mai mult, cu atât mai mult ți se vor dezvolta imaginația creatoare benefică. Atunci când te refugiezi în inimă și în suflet, ești protejat. Deschide-te în fața imaginației creatoare benefice. Simt aici că este vorba despre a te detașa de anumite tipare, de anumite lucruri, este despre a ieși din cutie, este despre a avea curajul să visezi altfel, să ai alte așteptări de la viață și de asemenea mai poate să însemne și ideea aceasta de a te întoarce la acel copil interior, da? La acea frumusețe interioară a ta. Hai să vedem ce spune și oracolul astrologic pentru numărul 2. Ce mesaje aveți voi? Și avem așa. Zodia Capricorn, da? E despre muncă, e despre responsabilități, despre o organizare mai bună, despre multă determinare pe care eu o simt aici. În legătură cu ceva ce nu îți place, în legătură cu un loc în care tu te afli și nu te simți bine, sau în legătură cu o relație în care te afli și nu te simți bine, e ceva care nu îți face bine și atunci oracolul spune că e bine să te organizezi, să visezi măreți și să acționezi. Da? E ceva ce se poate activa aici în viața ta și e un soare care poate să răsară în viața ta și să-ți lumineze, da, ceea ce ai de făcut. Avem o retrogradare, da? A revizui ceva.
comunitate, nod sud. Deci este despre a te revedea aici, fie cu niște prieteni, fie despre a reveni asupra unor planuri de viitor pe care tu le-ai avut cândva și aici, cu siguranță, numărul 2 le-ați dat la spate, ați zis nu se poate așa ceva, nu o să poți să realizezi, ba da. Acum este despre a reveni asupra acelor lucruri. Avem casa 8-a, zodia Scorpion, mister și zodia Vărsător, colaborare. Deci cineva care poate propune o colaborare în legătură cu ideea de mister, în legătură cu ideea de spirit, da? Poate are legătură și cu o transformare. Cineva care are nevoie de prietenia ta, da? Hai să vedem ce spune și tarotul în această situație. Numărul 2, mesajele tarotului pentru următoarele 24 de ore. Ia să vedem noi. Avem moartea 10 de bâte, o legătură cu un Scorpion. O transformare profundă, o schimbare radicală pentru numărul 2. Finalizați un proiect, finalizați o perioadă aglomerată. E ceva aici care ajunge într-un punct terminus, da? Mai văd un personaj cu o povară mai mare în spate. Acum, pentru unii, poate să însemne și că schimbarea asta e greu de dus. Trei de cupe avem aici, da? O primă bucurie, o primă victorie. Poate să însemne și o petrecere, da? La care trebuie să mergeți, sau poate să însemne și faptul că reușiți și finalizați ceva, vă bucurați de acel lucru. Patru de bâte. Da? Deci, pentru unii are legătură poate cu o perioadă aglomerată, însă văd aici că e ca și cum primiți și răsplata, da? Parcă ați finalizat ceva, ați reușit să rezolvați ceva anume și vă simt aici destul de obosiți, dar totuși 4 de bâte mi-arată succes, mi-arată celebrare, mi-arată creștere, da? Și în unele cazuri poate să însemne aici și o veste surprinzătoare de la persoana iubită în legătură cu fie ideea de separare, fie ideea de boală, da, probleme, poate cineva aici care se simte singur sau cineva care nu vrea să comunice, evită anumite aspecte. Asul de spade. O victorie. Dar și o hotărâre, o văd eu aici. Da? E o hotărâre importantă. Mai văd aici un rege de bâtă cu inima frântă, da? O persoană care caută alinare, care caută vindecare, cineva care evită, da? E cineva supărat, trist și parcă evită să se apropie de tine, sau evită să spună ceva, să facă ceva. Da, din nou avem acest 10 de spade, care înseamnă sfârșit, da? E un sfârșit dureros pentru cineva sau pur și simplu mai văd energia unei persoane care se simte puțin pusă la pământ din punct de vedere psihic. Da? E un personaj care își face aici foarte multe gânduri, da? În legătură cu ideea de împăcare, de revedere, de echilibru, de vindecare. Mai văd și o persoană care tot stă și cântărește ceva anume, însă ce văd eu aici e că fie tu ți-ai făcut tot felul de așteptări de la persoana asta, fie discutăm despre tot felul de iluzii pe care cineva și le-a făcut. Avem o transformare foarte puternică. Hai să vedem despre ce e vorba, da? Cu sfârșitul ăsta și cu provocarea asta. O veste, ofițerul și avem căsătoria pentru unii. Poate să fie o veste pe care o așteptați legată de un contract important, legată de un stat, de o haină de stat, e o așteptare grea. Pentru unii văd aici o veste care apare și care, bineînțeles, ține de o relație oficială, da? Sau de oficializarea relației. Mai văd aici o bucurie neașteptată pe care urmează să o aveți.
legată de o femeie matură, dar pentru alții poate să însemne și o bucurie neașteptată în legătură cu o firmă, cu ceva, cu o colaborare, ceva. Avem fidelitatea și dorința. Deci mai văd aici o persoană fidelă, doar că este o persoană care are multe dorințe. Cumva persoana este, îi place așa, îi place să stea pe loc sau visează cu ochii deschiși. Pentru unii mai văd și un prieten care se gândește foarte intens la voi. Avem vizită, cadou, deci o întâlnire surpriză mai poate să fie. Sau în cadrul unei întâlniri primești un cadou, primești o recunoaștere, primești o veste bună. Avem sfârșitul și gelozia. Poate pentru unii are legătură și cu faptul că, adică și cum bănuiți că mai e cineva implicat în situație sau poate să fie și o perioadă în care fie tu ești mai gelos, mai geloasă sau cineva din jurul tău. Însă văd aici clar că ceva se va afla și mi-apare sfârșitul. Să vedem oracolul ăsta ce spune. Avem așa, o femeie brunetă, o femeie cu părul închis la culoare. Este un personaj foarte concentrat, foarte sigur pe el. Este o femeie puternică. Și avem aici succes, carieră, avantaj. Deci, dacă ești femeie, putem să discutăm despre un succes pe care îl ai în viitorul apropiat. Dar te văd foarte concentrat sau concentrată pe așa ceva. Dar uite, din nou mi-apare ideea asta de cadou, surpriză, deschidere, relație serioasă, căsătorie, parteneriat. O propunere surpriză care apare, poate are legătură și cu o surpriză legată de un cadou, legată de o relație serioasă. Poate apare cineva prin intermediul locului de muncă, dar că, uite, eu văd aici o relație încurcată, o alegere. Mai avem un bărbat cu uniformă. Da? Un bărbat cu uniformă. Cineva care, uite, parcă vrea să se apropie de tine. Doar că tot mi se arată ideea asta de indecizie. Da? Pentru unii discutăm și despre vreo iubire de prin trecut care bate la ușă. Și avem, uite, lacrimi, gelozie și ceartă. Deci în unele cazuri aici eu văd o situație tensionată, complicată, care, bineînțeles, își poate găsi sfârșitul. Da? Avem iarăși un conflict aici și o casă străină. Dacă ai întrebat de cineva, văd aici că persoana aceasta e foarte agitată, are niște probleme, se ceartă, ceva face. Și avem aici bărbat matur și relație serioasă. Poate e cineva care luptă cu toate forțele pentru relația sa. Dar și un personaj, uite, supărat, da? Care îți poate da o veste legată de un sfârșit. E o veste mai puțin plăcută. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.